Bine, vorbim tot timpul de metri pătrați, de locație, însă depinde foarte mult și cât de bine este făcută compartimentarea. Că dacă am 57 de metri pătrați într-un apartament de 2 camere și compartimentarea nu e bine gândită, pare o cutie de chibrit. Nu știu dacă se vede în video, de aceea trebuie să veniți la o vizionare, cam cât de mare este acest dormitor. Și apartamentul este de 57 de metri pătrați. Ai spațiu să spui dressing, să spui un pat mare. Am perete cortină, nu se aude nimic. În cazul în care claxonează cineva afară sau e gălăgie, pentru că aici va fi o comunitate, vor fi copii care se vor juca, vor fi parcuri aproape, vor fi spații libere. Bineînțeles că va fi gălăgie pe stradă. Tu nu auzi nimic. Mai mult de atât, nu auzi nimic nici de la vecinul. Mie mi-e frică să nu fie peretele de carton, între ghilimele, și să aud tot ce se întâmplă la vecinul și vecinul să audă tot ce se întâmplă la mine în casă. E bine, la orice proiect PSE Residence nu se întâmplă asta, iar aici vă putem arăta pentru că blocul este încă în construcție. Acest perete, și nu numai, toți pereții ce țin de compartimentare sunt pereți tip sandwich, în ideea în care avem două rânduri de BCA de 10-15 cm. Între cele două rânduri de BCA mai am și o pâslă de 2 cm. Nu se aude nimic. Și să bat în perete, nu se aude nimic lângă. Bine, ai venit înapoi, construcție stabilă. Iar la 1200 de euro metru pătrat plus TVA, e pomană curată.